Salutare, prieteni. Suntem afară. Vă vreau să vă fac și eu o recomandare, să vă abonați la contul de YouTube David Tache. David Tache, pentru că el este să scoatem pisica de la râs. Pentru că el este nepotul meu, David Tache. Să vedeți toate întâmplările lui. Păi da, să scoatem pisica de la arest. Deci avem o problemă, a vorbit cu domnul avocat Andrei Necea, ca să scoatem pisica de la arest. Că pisica este arestată și trebuie să o scoatem peste două zile. Și acum trebuie să meargă la București să scoatem pisica de la arest. Explică-le și tu la prieteni ce trebuie să facem. Acum caută mâța pe aici, prin frunze. O caută prin parc, pe aici, prin împrejurim. Caută mâța, dar dacă mâța e arestată, e la arest, unde cauți mâța? Pe aici, la pitel jos, la secție. La poliție? Da. Și păi da, trebuie să vină avocatul de la București ca să poți să o scoți, să o iei de la arest. Vorbește cu el. Ai fost tu la era arest? Sun. Bă, ai fost tu, ai dus pachet. Păi n-ai romărul voi. Nu. Păi David, ai fost și tu la arest, la poliție, să-i duci pachet, să-i duci mâncare? Păi n-am fost de-aseară. Să-i duci mâncare? Dar ai fost? Da. Pe când îi duci? Îi duc mâine, când mă duc la Andrei. Deci te duci cu avocatul, că nu te lasă, nu te primește. Uite, ai o șopârlă după spate. Nu te primește la arest fără avocat, nu? Păi nu, dar eu nu mă primește, că nu-mi trebuie mască la poliție, că eu sunt mic. Păi și cum vezi mâța, cum îi duci mâncare la mâță? Ce mâncare ai luat? Eu? Etichetul ăsta. Da. Ce mâncare? Eu iau mâncare de pisici. Bravo, de care dă Dana la pisicile ei. Da. Și ce mai ai? Decât atât, și conserve? Conserve? Da. Și apă? Apă. Și ce mai luăm? Apă. și mai luăm ceva. Nu mai rău ceva ce? Niște vitamine. Vă tăi din gură, nu mai te baga. Nu mai vorbim. Ce frumos a zis. Gata. Deci dacă